se apasă să scoate cablul de alimentare. Pentru a scurta avem nevoie de desfăcut totalmente pe dânsul. Se scoate schimbător de căldură. Truba asta din spate o să fie nevoit să tăiem. Recuperatorul la noi este de 60 de cm. Minimal el scurtează la 49 de cm dacă vorbim de 200G. Măsurăm 11 cm de la margine. Tăiem izolant. Este o să fie reper la tăiat trubă la noi. Urmă, fix în fix măsurăm la isca tot 11 cm. Luăm orice aparat de tăiat. Trebuie să curățăm marginuțele. Se instalează înapoi la recuperator. Încălzătorul se scoate forțat, el e lipit și se pune tot în aceeași poziție, se lipește. Mai departe tăiem singur recuperator. Ultimul pas, unii trebuie să scoatem cablul acolo și tăiem. Dacă e sus, facem... În cazul nostru am avut nevoie de jos. De asemenea, curățăm și asamblăm pe dânsul înapoi. Se instalează singur schimbător de căldură, se pune fixator care nu dă voie să iasă, se pune cablu, se pune capac de fixare. După ce se înșurubează două lateral саморезы. Și se conectează înapoi prima dată alimentare, care este stipulat null line
line la noi cafeniu totdeauna, faza, aș spunem, doza. Nu, asta e 0. Și spune conexiunea, șleif, aș spune. Se pune capacul, se pune fixatorii, recuperatorul este scurtat.